respirație. Pentru că este un instrument pe care eu îl folosesc foarte des, foarte mult. Este dintre cele mai simple și cele mai elegante, aș zice eu. Așa că, vă invit să ne jucăm acum puțin. Dați confortabile și confortabil. Ce tablă s-a făcut, vedeți voi. Da, chiar am remarcat și asta. Da? O mână pe burtică și o mână pe plămâni. Nu contează. Nu contează. Ideea e în felul următor. Ne jucăm acum puțin ca să vedeți cum se simte și după aia vom vorbi puțin mai mult, dar nu prea mult, ca să începem întâlnirea despre efecte. Ok? Bun. Acum, de ce mâinile? Ca să vedeți diferitele tipuri de respirație. Respirația din burtică și respirația din plămâni. Ideea este să vă dați seama că aveți cel puțin două tipuri de respirații, să le dați voie să se deschidă, ca să aveți o respirație mai profundă. Atât. Restul chiar nu contează. Ok? Așa că haideți să ne jucăm puțin cu respirația din plămâni. Așa că vă rog acum să... numai din plămâni. Să respirați numai din plămâni. Cât de mult puteți voi din plămâni. În momentul în care simțiți că burtica începe să se umfle, vă opriți, dați aerul afară și după aia încercați din nou numai din plămâni. Respirația din plămâni e de obicei folosită de persoanele mai active, mai atlete. Probabil nu este neapărat o regulă, dar am observat asta. Și vedeți cum se simte, da? Numai din plămâni. Puteți dați umerii mai în spate, mai în față. Fiți în corpul vostru. Întâlnirea de astăzi și de mâine, de fapt, este vorba despre a fi în corpul vostru, despre a vă asculta pe voi, de a vedea ce este pentru voi. Ok? Deci, iarăși, numai din plămâni. Cât de mult puteți voi? Numai din plămâni. Ok? Și acum numai din burtică. În momentul în care simțiți că se umple și plămânii, vă opriți, iarăși dați aerul afară și numai din burtică. Și vedeți cum se simte. Puteți să fiți cu ochii închiși, dacă în cazul în care mai este un sentiment de rușine sau chestii de genul ăsta, normal să mai iasă. Dar faceți-o pentru voi. Dați-vă voie să fie pentru voi. Pentru că este un instrument absolut incredibil. Deci, numai din burtică. Și vedeți cum se simte. Băieți, am jucat deja mai mult. Care e mai simplă? Care e mai ușoară? Burtică sau din plămâni? Eu ce nu fac. Tu din burtică? Asta fac. Fetele? Mai des. Tot din burtică? Băieții? Tot din burtică, Eu ok. plămâni așa, nu știu, eu am stricat. Tu ești mai atlet, nu? Păi ai venit îmbrăcat sport așa cum se face. Mie mi se umflă amândouă de asta. Ok, acum, fără mâini, fără nimica, dați-vă voie să respirați cât mai adânc, da? Și, din nou, sugestia mea mare este pentru voi. Așa vine să zic, așa voi zice. Închideți ochii, dați-vă voie să vă simțiți pe voi și dați voie să respirați pentru voi. Ok? Nu contează ce zic alții, nu contează ce zice mintea, nu contează nimic, dați-vă voie să respirați adânc pentru voi. Apropo, astăzi o să pun reflectorul pe fiecare dintre voi, așa că dacă mai aveți vreo chestie cu sfiala, cu numele, așa, o să dispară azi. Sau cel puțin cum face niște pași în direcția asta. Ok? Bun. Deci, dați-vă voie să respirați cât mai adânc. Și mai ales, într-adevăr, din burtică, dar dați-vă voie să vă simțiți și cu lămâni. Dați-vă voie să vă simțiți toată ființa, cum primește aerul, cum începe să se miște tot, da? Din nas, pe gură, chiar nu contează. Dați-vă voie să fiți în corpul vostru și să respirați.
vedeți cum se simte, vedeți cum se simte în burtică, vedeți cum se simte capul, vedeți cum se simte în plămâni. Și de ce nu vedeți cum se simte în picioare? E normal, apropo, urma puneți mâna la gură când căscați. Dați voie aerul, dați voie energiei să curgă, dați voie să se exprime, dați voie să se expansioneze și să se elibereze. Efecte. Deci pe în continuare, vă rog. Și dacă mă ține la cap? Printre altele, efecte de amețeală, furnicături, anxietate, nu puteți să stați locului, deci tot felul de efecte de genul ăsta, pentru că în momentul în care respirați adânc, încep energiile să se miște. Energii care stau acolo de foarte mult timp, energii luate de la alții, energii luate de la familie, de când erați mici, toate încep să se miște, doar prin simpla respirație, culmea, nu? Așa că de asta vă invit pe tot parcursul întâlnirii care avem astăzi și mâine, dați-vă voie să respirați cât mai adânc, pentru că sunt foarte multe energii care se vor elibera, foarte multe cadouri care vor veni. Deja au început să vină în săptămâna asta, mai ales la cei care v-ați dat voie să vă luați testul de voi. Sunt pachete energetice, sunt cadouri care vin, cadouri care sunt create de voi pentru voi înainte de a veni aici, pentru că chiar nu există timp. Așa că voi lucrați atemporal. Voi vă creați deja experiențele câteva zile, săptămâni, chiar poate ani înainte. Le alegeți și la momentul potrivit le puneți în scenă. Așa este și întâlnirea de astăzi. Simte stai în picioare. Stai în picioare, ascultă-te pe tine. Întotdeauna ascultă-te pe tine. Dar respirați. Respirați.